tocmai ce am ajuns în orașul Modești. Băi și fete, acesta este noul oraș Modești în care rândul el și împreună cu prietenii mei o să ne petrecem timpul pe Minecraft. Dar bineînțeles că venirea noastră în orașul Modești nu a fost una foarte, foarte ușoară, pentru că un circ random a apărut fix în oraș și se întâmplă niște chestii foarte, foarte ciudate aici. Băi și fete, haideți să începem videoclipul acesta. Bineînțeles, link în descriere către mărciul nostru. Nu dați banii pe prostii, luați mărciul Luganii, primul link de descriere. Hai să ne mai stăm pe gânduri să vedem care este faza cu acest circ foarte ciudat. Un circ televizat. Dă like chiar acum și o să ai 10 ani de noroc în Minecraft să găsești și tu asemenea cave-uri. Dă like chiar acum. Ar trebui să găsesc Modeștiul prin zona asta pe aici. Harta pe care mi-a dat-o rândunel mă duce fix în zona asta pe aici. Știu că trebuiau să fie două porturi pe aici. Uite, portul ăla din stânga și ăsta din dreapta. Văd că e corabia asta pe aici care deja văd că a plecat. Și uite, văd un oraș. What the fuck? Ce poate să fie? What? Ce chestie aia? Și poate să fie, ăsta e Modeștiul. Tata, ce arată așa? Uite, văd un semn acolo. Văd vechiul semn pe care rândunel îl făcuse pentru Modești. Ești nebun? What the fuck? Bro! Dar ce chestia asta mare și roșie de aici? Hai că o să vedem imediat. Ha, bă, că am ajuns în Modești, ești nebun. Băi și fete, am ajuns în Modești în 2023, dați și voi like acolo, băi și fete, să strângem cât mai multe like-uri, abonați-vă. Dați like acolo, chiar așa aprecia foarte mult like-ul vostru, ia, dacă n-ați dat încă. Uite, bă, că scrie aici, bun venit în Modești. Yo, ăsta e Modești, băi, frate. Și what the fuck, ce este? E un circ? Pare să fie un fel de circ, uite. Ok, sunt niște chestii acolo. Bun venit în Modești. Yo, cât de tare chestia asta, bro. Uite ce frumos scrie, bun venit în Modești, vechiul semn. Deci rândunel a luat efectiv vechiul semn din oraș și a făcut altul nou. Ce a făcut aici? What the fuck, uite și tu câte case prin zonele astea pe aici. Eu sunt puțin răcituț, așa ca să zic. Yo, ce-i asta? Uite, sunt eu acolo. Nu da banii pe prostii, cumpără mărciul lui Gani. Bă, lică de scriere. Rândunel ne face aici plug. Ne bagă mărciul în oraș și nebun. Băi și fete, luați-vă mărciul Gani, link în descriere, primul link de descriere este către mărci. Intrați și vedeți acolo, uitați-vă. Dacă și rândunel le-a pus mărciul aici frumos. Ha, bă, că e tare, uite tricoul ăsta cu pisică, îmi place mie. Ha, bă, că e tare. Mă, ce oraș și mișto, ești nebun. Yo, actually nice, ia. Și v-am zis să nu mai veniți la mine. A, uite-l, ăsta e rândunel, bă. Ce i-a făcut pe ăștia? Cică, hai. What the fuck? Uite-l pe rândunel. Uite-l pe, doamne ferește, bă, rândunele. Alo, patroane. Ce fac, bă, rândunele, cine erau urâții de acolo? O, Gani, păi da, am venit și eu. În sfârșit, păi normal. Cum adică în sfârșit? Arată și mie, ai ajuns în Modești. Păi sunt și eu aici patron, în sfârșit. Am ajuns și eu înapoi la blocul nostru. Și de ce arată totul așa, adică puii mei? Păi cum adică, cum adică ce? Cum adică ce, bă, rândurile? Ia uite cum arată. E parcă schimbat. A, păi l-ai făcut de la zero. L-ai făcut de la zero. Ok, mamă, dar circul ai puțin cam creepy. Tu l-ai făcut. Ok, rândurile, dar mi se pare că seamănă cu... Da, îmi place, dar mi se pare că seamănă cu o zonă dintr-un alt joc, parcă. Așa mi se pare. Așa mi se pare. Poate să ne zică cineva în comentarii. Da, băi, și uite, dacă știți de unde este zona asta de aici, spuneți-mi și mie, că trebuie să o recunoașteți. Cineva prin comentarii, habar n-am. Ia zi, bă, rândurile, hai să sară prin oraș, pe aici chestii. Ok, haideți și arată-mi acolo. Vezi că familia ta deja a ajuns aici. Ce? Nu-i mâncaseră zombiu. Și să arăt casa ta. Mi-ai făcut o casă. Sper că e asta de aici. Nu? Mai a puțin și mor, rândurele. Care e casa mea, mă, asta? Cu cioaba asta? Care e, mă? Deci familia mea deja a ajuns aici, frate. Deci, până la urmă, nu muriseră, bă, nu muriseră ei, nu, de zombie. Asta e casa ta. Yo! Uite ce mișto arată pe aici. Nu prea place mie cum ai decorat-o notul, dar mă ocup eu, rândurele. Mersi foarte mult de casă, băi. Bă, chiar mersi foarte mult. Bebe Gani și iubita ta sunt la cumpărături. Ah, ok. Nu știu ce fac ei pe acolo. Ok, ok, am înțeles, dar se întorc. Ok, am înțeles. Bă, drăguță casă, n-am ce să zic. Cam prea aproape de vecinul ăsta, dar ăsta e cartierul nostru. Ok. Arată bine, arată bine. N-am ce să zic. Foarte creepy mi se pare cortul ăla de circulă. Hai să arăt și magazinul și pe unde lucrez eu. Hai da. Hai.
Hai, patron. A, ce? Ce vrei să mai... Ce ți-ai mai dus aminte? Încă o chestie. Ok. Ce chestie? Vezi că avem un circ în oraș. Păi asta tot ce să zic de atâta timp, rândunele. Poate duci pe acolo să vezi. Aha, care e faza? Hai că o să arunc o privire. Poate erau pe vegani și mergem pe acolo să vedem care e situația. Vegani zice că e mișto. Ok, ok, interesant. No, tare, n-am ce să zic. N-am ce să zic, bă, rândunele. Interesant. Ia. Ce? De ce te-ai oprit aici? Arată interesant. Da, păi asta zic și eu, arată... Da, puțin creepy. Hai, lasă-l acum. Păi, lasă-l, vreau să mă duc înăuntru. Haide! Uite ce frumos, bă. Mă uit în modești și cu rândunel aici. Și ne vine să vedem ce mai avem pe aici. Ok. Ia uite, mă, frate. Ce magazinașe, bă, rândunele, te-ai trecut pe tine. Nu e mare orașul oricum. Bă, pentru câte chestii avem noi pe aici. Eu zic că ne descurcăm, bă, rândunele. Evoluăm noi ușor, ușor. Normal. Păi așa și trebuie. Aici e un magazinaș. Un alt magazinaș. Uite, banca de emeralde. Yo, rândurile, tu lucrezi la banca de emeralde? Aici lucrez, clasic. Bă, dacă de ciudat se vede, bă, peste tot ăsta. Parcă se uită și după mine, nu știu, așa mi se pare. Aici lucrez la bancă. Bă, Caterinca, rândurile, ce să zic. Foarte tare banca, foarte tare. Banca de emeralde, tare. Da, jobul meu favorit, ăsta ce e? Că mă gândesc că e un alt magazin azi pe aia. Aici e un fast food, ok. Ok. Și mai sunt chestii. Tare. Tare rău de tot, ești nebun. Te las pe tine să le descoperi singurel. Ok. Chiar apreciez rândunele. Eu mă duc la treabă. Baftă acolo, ce să zic. Mult noroc, rândunele. Baftă și te pup. Ne mai auzim pe aici, mai vedem noi ce mai facem, da? Hai. Te-am pupat pe portofel. Și să dea oamenii care se uită la video like. Da, bă, dați like, bă. Pa, pa, rândunele. Dați, bă, like, v-a zis, până și rândunele v-a zis. Să dați like, uite, s-a dus acolo înăuntru, nebună. Uite, acolo are chestii. Na, cine știe ce face el pe acolo. Hai să lăsăm. Bă, frate, interesant noul Modești. E interesant. Spuneți și voi în comentarii cum vi se pare. Uite și pe aici. Asta e o librărie cu podea de lavă. Interesant, interesant. Bă, tare. Dar hai să vedeți și unii care e faza cu circul ăsta de aici. Că mi se pare puțin ciudățel, dacă mă întrebați pe mine. Și mi se pare ciudat la tot Modeștiul ăsta e că nu sunt oameni în magazinele astea. Nu înțeleg ce face rândunel cu magazinașele astea pe aici. Și am mai să vedem și circul ăsta, să vedem care e treaba cu circul. El arată așa mega, mega ciudat. Ia că ești cineva. Și mă? Bă, cine e tanti asta? Bună ziua. Pomni o cheamă. Bună. Bună, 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 bună. Care e faza cu circul ăsta? Vrei să vii pe la noi? Da, de ce nu? O să vorbesc cu familia. Avem un spectacol super mișto. Gratis pentru copii. Aha, aha. Păi, poți să vorbesc cu familia. Ai copil? Da. E la cumpărături cu mama lui. Trebuie să se întoarcă și vorbim. Și vorbim și fai... Oh, cine mai e și ăsta? What the fuck? Pomni. Domnul Baston. Și cu o... Bună ziua. El este șeful meu. Ok. Ok. Pomni. What the fuck? Pomni, du-te în circ. Ce-a fost aia, Pomni? Ce-a fost ce? Cum adică ce-a fost ce? Lasă-mă să vorbesc cu domnul. Bă, ăsta de ce are capul gol? Ok, domnule Baston. Hai, pleacă. Da, domnule Bastonaș. Nu mai găsești oameni buni. Da, poate să fie complicat cu oamenii. În ziua de azi, revenind. Ia ziceți, domnule, care e situația? Uite-l. Pă, nenea asta, bă. De ce te uiți așa? De ce te uitați așa la mine? Doamne ferește, mă, are ochii în gură. Și capul lui, mă rog, am ofertă de nerefuzat pentru dumneavoastră. Ia ziceți, domnule, ce ofertă aveți? Pot să vin cu tot familionul? Ia ziceți. Dacă veniți la circ la noi, ok, ok, vă oferim, ce ne oferiți? Cel mai bun loc, ok, și cea mai bună mâncare.
Bă, dacă zici de mâncare, eu sunt de acord. Și tot ce doriți la doar, aoleu, parcă vezi, un emerald! Condiția este, ok. Care e condiția? Zi repede condiția! Să aveți un copil cu dumneavoastră. Tati? Bebe Gani? Ia uite, bă, pe nebun! Bebiță! Cică, o, dar cine este acest tânăr? Cine e nenea? Nenea e domnul Baston. E șeful circului. Bebiță. O, salut, bebiță. Ce zici, mă, bebiță, mă, e? Vrea cadele? Cică, cadele, hai! Cică, da. Oh my god. Bă! Bă! Ce-au făcut, mă, ăștia? Domnule Baston, ce... De ce la... Stai liniștit. Ok. Că e ok cu mine. Ciao. What the fuck, bro? Mă, ce a fost asta? Mă, și bebiță. L-ați văzut că e schimbat? Nu, ce să zic. Nu știu unde e maică-sa, că nu cred că l-ar fi lăsat maică-sa să se ducă singur. Hai că o să-i aștept acasă. Mă duc acasă, îi aștept. Și să văd ce papucii mei se întâmplă, ce face și noi pe aici, că... E nasol, ce să zic. Nasol că s-a dus singurele la acolo. La asta, da? Ce să-i face? Asta e. Hai să-l așteptăm acasă. Vedeți și noi cum arată căsuța noastră. Așteptăm pe aici. Și să vedem ce o să se întâmple. Tăi, ce urâtă e camera asta, băi, frate. Asta e goală. Asta e goală, hai de capul meu. Bă, trebuie să facem o renovare prin casa asta. Că e destul de nasoală, să fiu sincer. Singura zonă mai decentuță e pe aici, pe la parter. Uite, avem și aici o zonă în care nu putem să o accesăm. Nu știu care e chestia. Psst, ce? De unde se aude asta? Unde e? Uite, uite acolo. Bă, asta e Pomni. Bă, Pomni, vin afară. Hai că vin acum, what the fuck, ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat? De ce ai venit aici? Bună, nu aveai treabă la circa acolo? De ce ai venit aici la mine? Ce s-a întâmplat? De ce vrei să... Am venit să zic o chestie. Ce s-a întâmplat? Uite, ești supărată. De ce ești supărată? Mie nu-mi place așa mult de șeful meu. Da, poate... Mi se pare că e un șarlatan, să fiu sincer, dar... Și vreau să spun că băiatul tău, bebiță, dar ce-i cu el? Nu s-a dus cu nenea la acolo? Știu că s-a dus cu nenea. Cu domnul Baston. L-a prins domnul Baston. Uulu, cum adică l-a prins? L-a capturat? Ce a făcut, mă, frate? Am venit să-ți dau o armă. Nu pot să cred. Să te bați cu el. Să rămână. Dar de ce faci chestia asta? De ce îmi spui chestiile astea? Eu nu mi-am de gând să stau la circ, o să plec. Da, te cred că era destul de cârnat. Și sper să scap de el. Pa. Hai, mult noroc și să știi că te poți întoarce oricând la noi. Pomni. Uite, pleacă, nu știu unde să se ducă, bă. Săraca Pomni, bă. Mi-e mil așa de ea, sincer. Mi-e mil așa puțin de ea. Dar hai să vedem și noi care-i faza. Nu te-ați băieți, mărci în descriere. Păi, deci, hai să vedem care-i faza, că trebuie să rezolvăm și noi chestia asta. Cu circul ăsta ciudat. Dar am văzut că ăștia au intrat și au căzut pe undeva pe aici sau o chestie din... Bă! What the fuck e aia? Bă! Ia! What the fuck? E un labirint! Ia uite, uite acolo! Văd ceva acolo în capăt de tot! Ai de capul meu! Du-te-mi pui mie! Ce sunt chestiile astea de dirt, mă, veri aici? Ce sunt chestiile astea de dirt, ia? Uite, cadouri! Ok. Și dacă sparg, ce fac cadourile astea? Care e chestia cu ele? Cadourile astea ar trebui să fac ceva aia dacă le sparg. A, uite, mi-a dat o ușă. Asta ce-mi dă? Tot o ușă. What the fuck? A, posibil. Uite, astea sunt verzi. Astea verzi îmi dau bețe. Ok. Mamă. Dar stai că trebuie, cred că trebuie să ne uităm să vedem culorile că... Uite, astea albastre ne dau uși. Și astea verzi ne dau bețe. Deci hai să ne uităm la culoare acum. Hai să căutăm diferite culori, da? Ăla e verde.
Ăsta e albastru, ăsta l-am făcut aici. Ăsta e tot verde. Hai să vedem că mi-am dat seama de pattern imediat. Ia, le vedem pe astea pe aici. A, ăla e tot de acolo. Uite una roșie, ia. Let's go! Let's go, mă, tată, mă. Let's freaking go. Uite, mă, Master Key. Păi da, cheia de barbașan. Mamă, uite aici parcurul vieții. Mamă, dacă am picat acolo, m-am dus în țiepii ăștia. N-ai cum să mai scap din ei. Aia, ăștia te om. Uite și magma, blocuri de magma. Păi mi-au damage de mă sparg. Ia, hop. Haide, mă. Bun. Hopa. Hopa, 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 Penelopa. Hopa, hopa, Penelopa. Uu. Bă, suntem noi. Bă, suntem noi prea buni la parcur, frate. Suntem noi prea buni la parcur ca să se întâmple ceva cu noi, ești nebun? Mă, și aici ce Dumnezeu e? Uite că și pe aici sunt cadouri, cadouașe, cățeluși de pluș. Uite ușița. Uite-l. Uite-l pe fraier. Bă, toate, când s-a... Uite-l. Bă, nu cred că mă vede prin ușa asta. Săracul de el. Hai să ne dăm și noi seama care e parola asta. 1, 2, 3, 4. 0, 0, 0, 0. 1, 1, 1. 2, 2, 2, 2. 3, 3, 3, 3, 3. Mamă, ziceți repede, băi, și vedeți în comentarii care credeți că este parola. Dar trebuie să ne dăm seama pe aici. Uite! What the fuck? Uite, vedeți cu... Ia, ia, ia. Uite, vedeți? What? Se vede mai așa. E un 6. Parcă se distinge așa și se vede că e 6, nu? Deci știm o cifră, 6. Pe aici altceva? Uite, 6, 9. Bă! Numărul meu favorit? Ia, ne urcăm pe astea. Și dacă ne urcăm pe astea, ce? Deci, îl avem pe 9 și pe 6. 9, 6. Ia, stai. 9, 6, 9, 6. 6, 9, 6, 9. Scârnavii. Deci să ne mai uităm pe astea, pe pereții ăștia. Că uitați-vă, vedeți? Cum sunt făcute? Sunt făcute ca să nu vedeți, să nu ne dăm seama. Ne uităm peste tot, ia. Deci avem 6-le ăla și cu 9-le ăsta până acum, da? Perfect, perfect, perfect. Ia să ne uităm. Să mai vedem, poate mai vedem prin alte părți, bro. Pe tavan? Există pe tavan ceva? Nu mi se pare pe tavan să fie ceva. Bine că avem Optifine-ul ăsta să putem să dăm zoom. A, nu, m-am speriat, Doamne ferește, mă. M-am speriat că am crezut că e... Crezut că e acolo. Bă, frate, what the fuck? Ia, altceva pe aici? Mai aveți și noi? Ia, ia. Bă, mi se părea mie că vedeam... Îl vedeam în umbră ceva, vedeți? Și uite, are acolo totul ori un 6, ori un 9, deci 2 de 6 sau 2 de 9, depinde acum. Deci 9 aici, ăsta nu știu cum vine, ori 6, ori 9, habar n-am. Dar trebuie să ne mai uităm pe jos prin părțile astea pe aici. Bă, să-mi trag palme. Deci pe nicăieri, vere. Pe pereți. Pe pereți, dacă ne lipim așa de pereți, vedem, uite. Ați observat că ne-am dat seama? A? Mi s-a părut. Așa. Uite, vedeți, pe pereți se vede. Hai să încercăm altele pe aici. Nici nu știu ce da să încercăm. Vă zic sincer că nu știu, frate, nu știu. Hai să încercăm. Să încercăm la plezneală, da? Facem la plezneală, la mișto. 6, 9, 6, 9. Nu, 9, 6, 9, 6 n-am încercat. 9, 9, 6, 6. 6, 6, 9, 9. Bă! L-am ghicit, ești nebun. Bebiță! Bebiță! Bă, bebiță! Vino cu ace. Tati! Te-a salvat, bă, bebiță! Bine, băi! Hai să ieșim de aici, scoate-mă de aici. Da, mă, nu, stai liniștit că te scot de acolo. Stai fără probleme. Dar să vedem cum putem să ieșim de aici. Pentru că vezi că trebuie să faci parcurs. Dar eu mă gândesc că te pice. Dar încet că e nenea. Opa. Uite-l pe ăsta. Da, să trăiți, domnule Baston. E gata masa lui Gani. Și trebuie să bebe Gani să-l iau acasă puțin. Și să mânci și el, că e fomiță. Nu aveți voie să-mi luască copilul. Ce, băi, copilul tău? Pleacă, bă, de aici, urâtule, că nu-i copilul tău. Bebiță, te-am salvat, fraiere. Bă, să nu te mai... Bă, haide, hai, bebiță. Hai să te scot de aici, stai să...
Auzi, tati, ce mă? Lasă-mă să sparg astea de aici, lasă-mă pace. Lasă-mă să sparg astea. Că trebuie să... Dar știi că posezi de aici și singur, nu? Ce faci, mă? Bă, tu poți să treci prin astea? Au, wow, pot să trec și eu. Bebiță, dacă mai faci prostii din astea și dacă te mai prind că te duci și faci prostii din astea, îți iau jocul 5 săptămâni. Vă mulțumesc foarte mult pentru atenția acordată. Să știți că în momentul de față aveți încă două videoclipuri pe ecran. Vă recomand să vă uitați și la acestea pentru că sunt extrem, extrem de șmechere și interesante. Bineînțeles dacă v-a plăcut cel de astăzi. Cam asta a fost tot. Pa, pa, ne vedem data viitoare.